scăpa, nu-l scăpa, nu-l scăpa. Bună dimineața, dragilor! Iată, ne ajungi la o nouă partidă de pescuit. Astăzi vom pescui pe Cândeasca, pe lacul Cândeasca 3. Este o baltă bună, am avut prezentări bune anul trecut. Este a doua partidă de pescuit. Veți găsi în descriere linkul către prima partidă. După cum v-am zis și în prima partidă, cel mai bine este când ajungi pe baltă să faci nada, pentru ca ea să aibă timp să ajungă la consistența potrivită. Astăzi vom folosi de la fabrica de nadă un premium, un ground bait premium de la fabrica de nadă. Este o mix de TTX cu pelete, conține cam 15% din pelete de 4 mm. Asta fiind ca bază, ca ground bait, iar ca și parte mai solidă am ales o spărtură de la Carpemor, o spărtură de squid, cu aromă de squid. Aceasta, nu v-am spus, este căpșună și usturoi. Toată lumea știe, sau toată lumea știe. În anotimpul rece sau când e apa rece, peștele, să zicem că ar veni la aromele dulci, la aromele tari, puternice, dulci. Bine, mai vine și la usturoi, mai vine și la parte de squid octopus, dar în principiu e bine să mergeți pe siguranță, adică pe parte dulce, pe parte care atrage. Așa, vom folosi și nelixitul alcool de porumb, CSL. Eu l-am luat aici de la Sensor Planet. Îl vom folosi pe acesta pentru că este foarte bun. A dat de fiecare dată o roade, mai ales pe anotimpul rece. Iar pe fir de păr vom folosi niște pop-up-uri tutti frutti, mai exact strawberry and pineapple, căpșuni și ananas. Au un miros puternic de fructe. Și să trecem să mixăm, să amestecăm nada, da? Păi zic să ne apucăm de nadă. Vom folosi toată punga de ground bait de bază. O să folosim doar pe năditor, nu o să nădim foarte mult, nici nu este foarte mult pește mare, ca să zic așa, ca să pot să și nădesc. Lacul este relativ mic, pot să arunc fără probleme la distanță ok. Așa, această pungă o vom folosi pe toată. Așa. Ea deja conține niște pelete, un mix de pelete, după cum v-am spus la început, niște pelete de 4 mm. Așa, asta o aruncăm aici jos, că vine cineva și strânge după noi, glumesc evident. O să o luăm să aruncăm la coșul de gunoi. Bagăm aici la păstrare. Iar din mix vom pune doar jumătate de pungă. N-are rost să-l punem pe tot. Vom pune doar jumătate de pungă. Așa. Ce parfum frumos are. Bine, am pus mai mult de jumătate de pungă. Hai să mai luăm un pic, să mai punem înapoi, că e păcat de ea că nu o să folosim atâta.
ne mai rămâne pentru o partidă. Așa. Așa. O să o umezim în 3 părți, deoarece este o pungă întreagă de ground bait și o să fie nevoie de un pic de apă, un pic mai multă apă. Așa, punem și CSL-ul. CSL-ul cel mai recomandat ar fi să fie diluat în apă mai întâi. Dar bineînțeles că eu nu mi-am luat ceva la mine în care să-l diluez și nu vreau să-l folosesc pe tot, o să folosesc cam un sfert din el. Hai să mai punem un pic. Așa. Și acum apă. Eu mi-am adus de acasă apă caldă. Se zice că ar fi mai ok cu apă caldă, deoarece nada se descompune mai bine și eliberează toți aditivii mai bine pentru a fi mai ok. Nu o să o facem foarte umedă. O să avem grijă să fie un pic mai umedă, pentru că oricum durează până la 10 minute are nevoie de până la 10 minute să ajungă la starea de umezeală potrivită. O să vrem o nadă nu foarte umezită, o să vrem o nadă deoarece v-am zis că o să mă umez doar la momitor. O să fie o nadă care vreau să ajungă pe fund și să se spargă, să se facă ca un nor. Nu vreau să-mi stea pe momitor. Ținând cont că apa e rece, s-ar descompune mai greu în apă rece decât cam asta ar fi consistența dorită. Vedeți, să stea pe momitor, dacă nu ajunge în apă să se spargă cu ușurință. Dar haideți să-i mai adăugăm un pic de apă, pentru că ea oricum își va mai trage. Oricum peste 10 minute o vom verifica din nou până ne întindem sculele, până ne apucăm de nădit. Așa, sunt decât eu cu soția, deci teoretic ar trebui să ne ajungă. În caz că nu ne ajunge, oricum mai am niște nadă de căpșuni. Uite, nu m-am gândit să o fi pus și pe aceea, că ar fi fost bună. Inițial am vrut să iau niște făină de pește, pentru că este mai ok aceasta pe timpul rece. Dă o consistență mai bună nadei și are și proteină. Uitați, cam asta ar fi consistența dorită. Bine, oricum v-am zis, o să mai verificăm, dar de ce e praf, dar dacă o strângem, se face așa. Iar când ajunge în apă, pe năditor, se sfărâmă imediat și va crea un nor în apă. Așa. Acum o vom lăsa un pic. Normal și normal, eu de obicei iau și sita, să o și sitez, dar am considerat că oricum apa e rece în momentul de față și nu mai stau să o sitez. E recomandat mai mult la feeder să fie sitată, pentru că acolo trebuie finețea mai... Aici poate să fie și mai grunjoasă. Păi ne apucăm să întindem sculele și revenim. Revenim să verificăm nada cam în 10 minute și vedem atunci dacă mai are nevoie de apă sau nu. Nu plecați, revin.
Ia să vedem, au trecut cele 10 minute. Vedem dacă e tot ok. E ok. Nu mai trebuie umezită. Da. E perfect. E perfectă cum e acum. Nu mai rămâne decât să prindem pește. Hai să prindem pește. Hai la tata încoa, e vorba noastră, respectiv hai la mama încoa. Așa că haideți! Se pare că avem o trăsătură ca lumea. Stai așa, mă să aduc miciocul. Hai să mergem să luăm și miciocul. Ha? Da, mă, da. Mergem să luăm miciocul, că avem ceva. Avem ceva ochiuț. Vedem dacă e tot caras. Oho, e un cărășel frumos. Gata. Asta. Oho. E frumos foc, nu glumă. La lasetuța mea handicapată. La lasetuța ta handicapată, da. Oho. Ăsta aștepta mult până să tragă ca să se facă așa mare. Mama, am văzut cum sare din... Da, e frumos foc. Ha, ia-l. Că e al tău. Dacă mi-e frică, dacă îmi scapă aici. Acum. Să-l băgăm și pe frățiorul lui. La babă de porumb. Da, păi așa s-a prins până acum. Te-a ajutat și cărligul. El s-a prins frumos. Scăpa, nu-l scăpa, nu-l scăpa. Bui! Vezi că e bătăios? Ajută-mă! M-am și tăiat. E bătăios, ai grijă. E bătăios, nu-ți bătea. Cum ar fi fost acum să scapă înapoi în baltă? Aia era. Hai că se pare că am mai luat un cărășel. Cam greu să stăm. N-are nimic, las că așa te înveți. Măcar tu să prinzi dacă eu nu prind nimic. Aoleu, să nu se încurce cu Vezi să nu se are nimic. Descurcăm. Pădule cu ala mare. Ușor și sigur. Hai să mergem partea asta, ca să nu putem un pic, nu? Stai, măcar nu putem să iei. Lasă mă acolo aici. Adu-l aici. Ții? Ții? Da. Mai departe de apă, te rog, e frumos. Hai că și cam asta a fost pe ziua de azi.
Hai să vedem ce am prins. Bine, ce am prins? Ce a prins Cristina, că eu am fost cameraman azi. Ah, ce frumoși sunt. Și mari. Uite-l pe ăsta. Mari, frumoși. Frumoși, frumoși. Unde-i pe el? Cam asta a fost și partida de astăzi. Pot spune că față de data trecută ne-am luat revanșa. Am dat în ei astăzi. Chiar dacă au fost doar cărășei de fapt, carași. Chiar dacă au fost doar carași, au fost mari. Au făcut senzație. Soția a fost cea mai fericită. O să zic că n-am cântarul la mine, dar 3-4 kg sunt ca Bob aici. Asta a fost. Ne revedem și la partida următoare. Nu uitați să dați subscribe, like, dislike. Comentați acolo, lăsați mai jos în comentarii dacă v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut. Încercăm să facem mai bine. Ce, te uiți dacă mai trage? De? Nu mai trage, nu mai trage, gata. Cât să mai prinzi și tu, cât. Până data viitoare, numai bine. Și fire întinse sau zbuciumate.